Mă voi întoarce acasă într-o zi, în strălucirea sfântă a țării mele, cu dor și cu credință voi păși prin poarta mântuirii către stele. Și voi lăsa acest pământ străin cu jocurile lui de foc și moarte, de sărbătoarea-i plină de venin. Departe voi fugi, tot mai departe. În țara mea iubită am să ajung, ca un copil cu sufletul fierbinte, să fie drumul acesta cât de lung. Voi merge cu credință înainte. Vor revedea după atâta vreme căminul bucuriilor dintâi, la țărmul mângâierilor supreme, la casa Tatei, suflete, rămâi. Și nu voi mai călca, niciodată, hotarul țării mele înapoi. Cu inima de dor înmiresmată vor rămânea, dragi îngeri, între voi. Da, niciodată nu voi mai pleca cu inima pe drumul spre Egipt, acolo unde în bucuria mea cuțitul răutății s-a înfipt. Te voi lăsa, pământ țesut de oase și aburind de sânge de martiri, cu spaime și cu râpi întunecoase, săpate diabolic în priviri. Mult noi mai sta, încovoiat sub vreme, în țara miliardelor de robi, ce-și sapă adânc prin veacuri de blesteme, cu atâta trudă propriile gropi. O, harpa mea, mi-e tare dor de acasă și sufăr neîmpăcat printre străini. Aud mereu o limbă neînțeleasă, cu vorbe și gramatică de spini. Mă voi întoarce acasă într-o zi, în raiul frumuseților natale, și rănile de acum s-or odihni, când voi sfârși în cântec astă cale. La masa întâlnirii cea bogată, cu ochi jucând în lacrimi și scântei, cu atâta drag voi sta ca altădată, la locul meu știut printre ai mei. Și voi cânta atunci așa cum simt, și voi sălta cu strigăte în tării. Voi fi mereu o coardă de argint în simfonia marii bucurii. Amin.